Salutare și bine v-am regăsit la încă un clip din seria de discuții, așa cum ar fi. Și în clipul ăsta vreau să vorbim despre uleiuri, doi timpi, lame, lanțuri, oferte, fake-uri, chinezării și alte chestii din astea cu care mă mai cunosc eu. Așa. Să începem cu uleiuri, nu o să enumer 70.000 de tipuri de uleiuri, că n-are rost. Eu folosesc în general, acum, Husqvarna Eles și Stil HP. Husqvarna Eles din ăsta, nu contează la ce fel de bidon e, că... dar din ăsta folosesc eu, acum. Dar la fel mai am și bidonaj din ăsta de stil HP. Îl puteți să le folosiți pe astea în concentrația indicată de fabrică sau minim 25 de mililitri la litru de benzină, dacă aveți drujbe de marcă, chiar și mai mult. Eu totuși pun 27, chiar 30, chiar și la Husqvarna 570. E bun așa pentru siguranță, dar la chinezărie, la chinezească, fără 30 să nu-i puneți chiar și din astea, că ele sunt mai speciale, lor le trebuie un cilindru ăla, parcă-i făcut să absoarbă ulei în el. Așa. Asta am constatat eu. Acum, dacă ar fi, după părerea mea, care e mai bun, Eles Plus sau Stil HP, zic eu că, după părerea mea, acum, HP-ul ar fi mai usuros, ar lubrifia mai bine, puțin mai bine. Parcă rămâne o peliculă mai consistentă pe angrenajele ce le unge, pe piston, pe cilindru, ambiela și tot așa. Acum să vorbim puțin și despre uleiul HP Ultra. Ăsta e 110 lei litru. Dacă vrei să-l testați, există și la flacul din ăla de 50, e cam 15 lei. Iar aveți grijă că ăsta are rolul de a curăța depunerile de pe cilindru. Dacă vreți să-l folosiți pe o drujbă nouă, puteți să începeți să-i băgați numai din ăsta, dar de la început unde-i curat. De exemplu, dacă aveți una mai ieșit de marcă și are ceva uzură, rulaj, și depuneri, riscați ca acest ulei să desprindă din mizerie și să vă bage pe la segmenți, să, după aceea să faci că urme pe cilindru și tot așa. Există un risc, nu neapărat că se și întâmplă treaba asta, dar există risc la uleiul ăsta. E foarte bun, dar dacă ați curățat drujba de mizerie înăuntru și ați făcut o reparație sau ceva și vreți să începeți cu din ăsta, e ok. Se poate începe de la zero, să-i puneți din ăsta. După aia, dacă vreți să-i puneți HP normal sau Husqvarna Eles, merge, nu e nicio treabă. Ideea e să nu puneți din ăsta după ce aveți depuneri. Dacă voi aveți și alte păreri, e ok, se acceptă, nu e nicio problemă, nu le știu eu pe toate. Așa, acum să vorbim și despre uleiurile chinezești, dar nu întâi... Dacă nu aveți bani sau nu vreți la chinezească să-i puneți uleiurile astea HP de la Husqvarna Eles sau ăsta la altul stil HP, măcar folosiți Mol Dynamic Garden 2T, minim măcar. Ăsta e foarte ok ca ulei, decât să puneți zeama chinezească, mai bine puneți-l și pe ăsta, pe acesta, în concentrațiile pe care vi le-am mai spus. Măcar atât, ca să nu puneți zeama chinezească. Așa, acum dacă am vorbit despre uleiuri, să luăm și o zeamă chinezească, nu la mână. Așa. Uleiuri. Astea zemele chinezești.
verde și roșu, jumătate de litru, 7 lei. Dacă puneți totuși din asta, puneți tot așa 30, să nu scădeți sub 30, că nu e ok. Da, chiar dacă aveți drujbă chinezească, totuși dați un ulei mai bun, că nu-i face rău. Așa. Acum, haideți să trecem așa puțin pe la oferte de lame, să vedem și noi ce e fake și ce nu e. Vedeți, astea ieftine, toate kiturile astea pe aici sunt replici sau calitatea a doua. Mai avem și chestii care sunt chiar originale, cum e asta aici. Hai să luăm o chestie. Uitați și voi, aici pe site-ul ăsta nu e vorba de site, e vorba că oamenii sunt cinstiți. Vedeți, scrie aici, original stil, se vede și la preț. Și uitați și replica. Prețul, la jumătate. Vă scrie clar, replica. De calitatea întâi, dar e replica. Asta e treaba, original și replică. Uitați, încă o replică de stil și original și replică. Oregon original și mai sunt acelea, mai sunt și replici și de Oregon. La lanțuri aici, uitați, și la Husqvarna original și replică. Oamenii sunt cinstiți, scriu clar că e replică, deci nu induc pe nimeni în eroare. Se vede clar din preț și din tot. Acum despre lanțuri, na, ce pot să vă spun? Astea chinezești, cele chinezești, depinde cum le nimeriți. Că mai sunt câte unele, au câte un câțiva dinți, zici că sunt din fier mort și altfel, iarăși câțiva dinți prea oțeliți, deci nu poți să-i ascuți, cum am nimerit eu la drujba din clipul de ieri. Pe o parte, aproximativ toți dinții erau aproape fier mort, na, și pe partea cealaltă, mulți dintre ei prea oțeliți, nu puteai să-i ascuți, dar de-aia din ei și se lua din pilă, nu din ei, chiar dacă avea un pilă ca lumea. Da, ăsta e un lanț chinezesc aici, clar. Asta e ține de noroc, cum le nimerești. Unele sunt mai rele, altele sunt mai bune. Așa, am trecut rapid așa puțin, hai să vă arăt o ofertă care mi s-a părut interesantă. Da, nu aici. Asta nu e, nu asta, era o ofertă, aici găsiți lucruri originale, ca să știți, site-ul ăsta. Era o ofertă bună. Aici pe site, kit ceva. Nu știu dacă mai este. Erau două lanțuri și o lamă. Cum mai le văd? Să dau la lanțuri, poate cumva. Avem și kitul de la Husqvarna, lanțul de la Husqvarna X-Cut. Nu mai le văd. Probabil nu mai e.
acea ofertă. Din păcate. Era vreo 118 lei. O lamă de 45 cm canal 1,5 pas 3,8 și două lanțuri semicizar. Chiar merita kitul ăla, dar nu-l mai găsesc acum. Așa. De oricum aici găsiți chestii originale de la Oregon. Se vede și în preț. Și nu mai e. Da, ăsta a fost, da, a ieșit de la reducere. Da. Păcat. A fost la 118 lei, cam așa ceva. Chiar dacă erau lanțurile semi-chisel, dar merita. Într-adevăr. Așa. Haideți acum să din paginile astea de pe aici. Și să mergem puțin în ofertele minunate ce le-am găsit pe OLX de fake-uri. Ia uitați-o pe asta aici. Stile MS 362 Germania, a? 1250 de lei. Ia uitați-vă și voi cum cât de nesimțit poate să fie prețul și cât de chinezească e drujba. E din aia nasoală rău. Îi tremură plasticul pe aia, nici capacul nu-i stă bine. Când tai. Ideea e că, din păcate, mai sunt unii oameni care nu cunosc pur și simplu. Asta e, ce să faci? Se mai întâmplă și o iau de bună. Și când o cumpără, ia uite, 6 cai, ce să mai e, super, aici în descriere. Germany, Germany. Și când ajung, ele vin prin curier, plătesc o groază de bani, se duc și se laudă, ce drujbă mi-a luat eu, stil, Germany. Și dacă sunt într-o comunitate în care nici ceilalți oameni nu știu, a, treabă bună, da. Dar dacă e vreunul care îi zice, bă, băi, ce ai făcut, mana, ți-ai luat drujba chinezească? Și a luat să zică, a, nu, nene, stai că e stil, că nu știu ce. Așa că grijă mare la țepe, asta de aici e clar una dintre ele. N-are nicio treabă ea cu ce trebuie să fie. Nu contează, dacă o dai la preț de replică, de replică, de chinezească, de 200-300 de lei, da, mai contează că e MS 362 cu etichetă și mai știu eu ce. Da, să ceri 1250 de lei mi se pare prea mult. Așa, asta e 365 Husqvarna, copie. Copie. Chinezească. Măcar prețul e ok. Și hai să vă arăt ce am găsit eu și cea mai ieftină drujbă chinezească. Uitați, 180 de lei. Asta e cea mai ieftină drujbă chinezească. De la Dragonul Roșu, direct. Reducere la transport. Na, asta e cea mai ieftină drujbă chinezească. Ce să mai vrei mai mult de atât, până la urma urmei. Așa că aveți mare grijă la fake-uri. Pentru că sunt multe. Drujbele chinezești sunt bune, dar cum v-am mai zis, să le luați la prețul corect. Nu super umflate la preț sau mai știu eu ce. Na, e vândută de fermierul iscusit. Aici, vânzător. E ceva, e. Micul pedurar și cu fermierul iscusit. Da.
Acum, pentru cei care ați înțeles cum stă treaba cu astea, e bine. Pentru cei care încă credeți că Rulis are nu știu ce arcuri puse și că merită bani și că nu știu ce, na, cine vrea să trăiască într-o bulă a lui de cristal așa acolo și să vadă totul roz, n-are decât. Da, mare grijă la ceea ce credeți. Despre drujbele profesionale, eu nu știu, nu că nu știu ce să zic. Fiecare acolo alege ce vrea. După părerea mea, o drujbă profesională, profesională puternică, ca să zic, începe de la peste 4 cai. Asta a fost ca și în cazul meu. Eu nu avea rost să-mi iau ceva, nu știu, de marcă. Dar tot sub 3 cai. Păi, n-aveam eu chinezești destule. Ce rost ar fi avut să-mi cumpăr așa ceva? Și de aceea, dacă am vrut să experimentez ceva, am mers pe piața second hand, am căutat ceva vreme, dar la mine a fost ok, am găsit zvarna 570 și care, bineînțeles, denumită sub numele de Zenoa. Mai sunt câțiva care nici acum probabil nu cred că e Husqvarna 570. Da, nu îmi pasă cine, nu știe să se informeze, nu vrea treaba lui. Treaba lui, nu, n-am eu treabă. Despre astea mici drujbe am mai discutat, să vedem ce mi-ar mai plăcea mie de la Husqvarna. Ci, dar 365 X oricum, na. Sau chiar și ăla clasic, nu știu dacă sunt mai fabrică, mie îmi place. La fel, 562. Îmi place. 550 XP. Ideea că sunt ușoare. Sau ce să mai zici de 572 care a apărut mai recent. Da, e ușoară la prețul pe măsură, dar la drujbe de marcă vă puteți orienta și la alte mărci mai puțin cunoscute, Dolmar, Makita, Solo, Oleomag, mai găsiți și pe OLX și pe alte site-uri, dar trebuie să căutați bine oferta și să căutați să le luați cât mai noi, că nici alea nu sunt rele, să știți. Nu există numai doi producători de drujbă, mai sunt și alții mai necunoscuți, mai puțin cunoscuți la noi în țară, bineînțeles. Da, cam atâta și cu clipul ăsta. Ne auzim și la alt clip. Vă salut! Numai bine!